Acțiune periculoasă a cehilor, șut al lui Horvat. Pericol din nou, șut și gol, 1-0. Trecut nici 5 minute în acest meci și iată că Victoria Plzeň deschide scorul. Centrul apărării a avut de suferit la această fază. Ricardo Cadu a fost depășit destul de ușor. David Limberski, autorul golului, fundașul stâng al Naționalei Cehiei, ajută. Este, iată, Duriș trece, incredibil, incredibil, este 2-0 pentru Victoria Plzeň. Noi vedem acum șutul lui Gabi Mureșan. Ce șut a prins. Și golul cehilor. Felgueira și învins de 2 ori în doar 20 de minute. Duriș nu l-a iertat pe Felgueira. Colar. Ce ușor l-a depășit pe Godmeș și iată Duriș din nou pus în situație de 1-1, bară. Și gol Plzeň. Darida. Da, și cred că Ioan Andone are de ce să facă griji după acest joc. Iată golul. Bară inițial, apoi Darida nu avea cum să rateze din nu avea ce face poziție. Da, l-a pierdut Cadu pe drum pe Duriș. Așadar 3-0 pentru Dea că recuperează această minge, 4 contra 4, Nicoară în poziție de 1-1, l-are stânga pe Roni. Și gol CFR Cluj. Nu pentru CFR. Iată că Roni reduce din diferență. Nicoară pasat, nu avea cum să rateze Roni. Și iată că jucătorii de la CFR